Ai privit primul sezon Moldova Are Talent? Da. Cine a câștigat? Monica Părlici. Răspuns corect. Bravo. Din partea prezentatorilor ai 2 de 2. Salutare. Bună. Cum te numești? Mă numesc Daniel. Daniel, de unde vii? Vin din suburbie. Din suburbie? De unde anume? Bubuieci. Din Bubuieci. Ok, și ce ai venit să ne arăți astăzi? O piesă de-a lui Andrean Ursu. Ai făcut o greșeală mare. Și că nouă nu ne place de Andrean Ursu. Tu vezi treaba asta roșie aici? În fața mea? Văd. Stai un pic, stai, dar poate mai bine o să cânte decât Ursu. Dar poți mai bine decât Andrean. Dar nu te mai uita la el, nu te mănâncă. Succes! Mersi mult! Daniel, ține-mi pumnii. Lângă mine e pustiu, mi-e tare dor de tine, vreau să știu. Chiar dacă ești departe, în primăvară poate vei veni, vei veni. Când nu ești lângă mine, toamnă e, dar mă gândesc la tine, primăvară e în calendar. Dar dacă ești departe, în primăvară poate vei veni, vei veni. Primăvara a venit, draga mea, florile au însorit, draga mea. Jumătate eu, jumătate tu, vino draga mea, alină-mi sufletul. Jumătate eu, jumătate tu, vino draga mea, alină-mi sufletul. Și acum Mihai Munteanu cu Țambalo. Iată și originalul. Eu sunt copia piratată. Primăvara a venit, draga mea, florile au înflorit, draga mea. Jumătate eu, jumătate tu, vino draga mea, alină-mi sufletul. Jumătate eu, jumătate tu, vino draga mea, alină-mi sufletul. Hai mai sigur. Vino draga mea, alină-mi sufletul. Vino draga mea, alină-mi sufletul. Bravo! Daniel, nu te-ai așteptat că o să cânti cu Andrean, nu? Eu cred că s-a împlinit un vis de-a tău, bănuiesc. Da. Chiar ești fan al lui Andrean? Da. Da, foarte frumos. Daniel, pentru faptul că ai avut îndrăzneală, ai avut tupeu frumos să vii aici la noi, să ne cânți ceva, pentru asta îți mulțumesc. Mihai? Eu cred că pentru astăzi este de ajuns că ai cântat alături de Andrean Ursu. Și ca să nu te duci acasă și să crezi că nu mai ai nicio șansă, eu să-ți spun da, dar muncește mult și când o să fii pregătit, atunci să ieși în scena mare. Succes! Aștept mult! Jumătatea de duet pe semne i-a și asigurat un da de încurajare.